Bună, numele meu este Rotaru Costel, antrenor personal la World Class. Împreună cu Irina, astăzi vă vom arăta 3 exerciții pentru musculatura abdomenului dintre cele mai eficiente. Ne așezăm pe saltelusă. Primul exercițiu, crunch. Avem picioarele ridicate, unde 90 de grade între coapsă și gambe. Pe spate, brațele întinse înainte, ne ridicăm cât mai sus și coborâm din nou omoplații pe saltelusă. Sus și coborâm ușor. Sus, coborâm ușor. În momentul în care ne ridicăm, avem grijă să expirăm. Dăm aerul afară. Sus, expirăm și coborâm. Sus, expirăm și coborâm. Acest exercițiu este bun și pentru persoanele care au probleme cu spatele. Datorită faptului că avem picioarele sus, ridicate, ne permite ca toată zona lombară să rămână pe saltelusă. Bravo, Irina! Încă 3, 2, 1. Bun, rămânem aici. Al doilea exercițiu, punem picior peste picior. Bun. Brațele întinse pe lângă corp, capul pe spate. Flexăm puțin piciorul, coborâm, dar nu atingem la câțiva centimetri de sol. Tragem picioarele sus și coborâm din nou. La fel, în momentul în care picioarele urcă, expirăm, dăm aerul afară. Vom face 4 serii a câte 20 de repetări. Acest exercițiu este bun, lucrează atât partea superioară a abdomenului cât și partea inferioară a abdomenului. Sus, coborâm ușor, sus, coborâm ușor. Foarte bine. Schimbăm celălalt picior. Sus, expirăm. Bun. Bun. Încă 2 repetări. Și ultima repetare. Al treilea exercițiu ne vom folosi și de o ganteră. Pe spate, ținem gantera în brațe, picioarele întinse, răsucim gantera dintr-o parte în cealaltă. Este un exercițiu bun pentru oblici, dar și pentru intercostal. Picioarele puțin mai întinse și ne răsucim. Expirăm de fiecare dată când gantera atinge solul. Foarte bine. La fel, aici facem 4 serii a câte 20 de repetări. Bun. Aceste 3 exerciții sunt dintre cele mai eficiente pentru abdomen, dar pentru a avea rezultate trebuie să ținem cont și de o alimentație cât mai corectă în funcție de obiectivul pe care ne l-am propus.